Eu sunt Dani și bine v-am găsit pe la al 5-lea sau 6-lea episod filmat cu ăștia. Cu Creeper și uite, tot aceeași. Da. Și haideți, luați cabel de la mine din chest. Nu, voi aveți cabel. Nu avem. Am făcut două chesturi. Eu un pic. Luați de la mine din chest cabel și hai să facem acoperișul. Ok, Facem asta, să iau eu să iau... Bă, dar nu mai avem cabel, doar eu mai am două stacuri. Mă duc să iau din mine. Da, bă. Eu mă apuc să fac... Nu știu. Stai că mi se pare că... Așa s-a lipit. Bun. Bă, Vlad, am pus un chest lângă patul meu. Stați, să iau și un pickaxe. Pistol! Gata, mă. Stați, bă, de la pistol. Stați cu mine. Un creeper. Vino și spargem. Dar nu, așa merge. Creeper. Vino și spargem și mie aici. Da, da. Ia, uite, ia de la mine din chest. Dă-te, George. Asta nu pe acoperiș, ce-ți fac? Ești pe acoperiș? Nu, sunt. Dar ce te joci? Spargem aia. Aici? Da. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Ce faceți? Bine. Haideți, bă, veniți la acoperiș, Vlad. A, dar voi n-aveți cabel. Ai tu 35, bă, Bă, dar Cristi. nu mai am. Vino sus, măcar faci tu cât poți. Deja mi s-a dus. Eu mă joc Blitz pe aici. Nu, bă, vino, bă, și tu. Deci nu găsește lume. Vino, păi, Ăla nu găsește lume. Nu găsește server. dă-te. Nu. Dar pe server de care fie. Da. Random. Te așa zău. Acum mă jucat ceva. Bun. Unde să și ce trebuie să fac acoperiș? Da, acoperiș din blocuri. Unde găsesc cabel? Mi-ai și mie, Dani. Cabel, vă duceți în mină. Mi-ai și mie, Dani. Un pic. Las că să l-am spart eu. Ce mă mai? Ce-i cu el? Ce mă mai? Oh, gata, taci. Ce să mor singur. Stai, bă, punem aici. Băi, stai așa. Cearta. Stai așa. Nu. Am intrat deja. Bă. Am făcut deja. Vreau cabel. Păi gata, am terminat acoperișul. Dă-te, mă. Păi m-am dat. Gata, am terminat acoperișul. Da, și acum cum nu mai dăm? În apă. Cum, ai tu curaj? Ai murit asta. Nu. Da, unde ești, bă? Ai murit? Eu m-am aruncat în apă. Gata, ia. Uită-te să vezi dacă Eu am cum arată. Da, partea asta nu vreau. Hai să ne uităm. Stai să-mi iau baitul. Gata, fac, dar ce-ai făcut, mă, acolo? La acoperiș. Arată bine? Da. Acum trebuie să ne strângem mai până totul prin interior. Hai să ne luăm cu game mode. Nu. Arată mult mai bine. Bă, dar de câte ori am spus noi împreună nu? Hai să facem o fermă. Da, faceți voi o fermă. Deci noi... Eu mă mai ocup aici. Eu fac cu mine. Eu mă uit pe geam. Vlad, care se uită pe geam. Tâm. Păi te lasă, mă, nu pe geam. Da? Eu mă aștept bătăi. Ce-i, băi? Era scazi. Da. Ia să faci Vlad de dropper. Ia. De prima. Stați, mă, gata. Da, așa ai pe aici. Sabia. Fac cu mine. Bă, dar aveți cam piche. Am aici. Ia, dădeți-vă, că acum eu mă apuc să-mi fac o mină. Hai că te Mă ajutați? Te ajut eu, dacă n-ai un piche. Ia-te-mi Hai, Vlad, la mine să facem o fermă. Doamne, tu du-te și fă o fermă. Eu? Nu, da, tu du-te la o fermă. Nu, mă, tu du-te la o fermă. Sabia, nu era sabia. Nu ți-am dat-o, ba da. Nu, tu ai căzut cu ea, nu știi că o aveai în mână. Eu n-am aruncat-o. Ba
Era să mă dă un colo de stabil, n-are ce faci. Nu. Bă, vreau să iau de este de puțin. Adu-mi și o lopată, nu. Dani, unde ești? Eu fac cu gles. Bă, Dani, a făcut cap. Ți-am adus o lopată. Ok, Wow! dă-te. Dă-te, da. Dă-te, mă! Dani, uite aici Ce? lopată. Stați, că eu fac aici cu granit. Dani, ia-ți lopata. Ce-o dă-mi. Uite, ai luat-o? Ce? Da. Stați cu gabă. Stai că eu s-a pus într-o parte, mi-a luat. Îmi trebuie torți, Dani, nu mi-aduci? Nici eu nu mai am. Nici eu. Luați de la mine. Nu, de fapt lăsați fără. Nimic. Da, Eu am căzut într-o mină. da, au căzut într-o mină asta. Luați-vă, bă. Nu mă duc să-mi iau, bă. Luați torții. Luați Nu mă torții. duc să-mi iau torți. Bă, eu am căzut într-o mină. Ba, da. Câte poți să iau? Și nu vezi nimica? Ia, Câte torți poți să cât iau? o fi. What the fuck? Cine vrea să vadă? Mai nu le lua pe toate. Dar mi-a zis că am un stack. Ia din ăla 32. Dar unde ce? Și adu-mi și mie cabel. Nu cabel. Lemn. Neprelucrat. Tot? Da. 22 cât ai? Adu-l. Și ce trebuie să iau eu? Torții. Da, și nu. Nu-i niciun stack. Câte torți am? Ai decât 6 într-un. Ia-le. Și mai, nu, știi, bă, mi-ați luat voi torții, l-am uitat. Eu le-am luat ca să punem la noi și la tine. Ai uitat? Iau cău. Da, și fă, ia tot căul. Nu, ia cearcă-ul. Da. Cearcă-ul. Eu vreau să văd asta cu cău. Atât? A, și fă, bă. Atât 24. Băi, vii cu mine într-o mină. Mai aduceți-mi gles. Vrei să avem decât glas pe ei. Da. Ia 2 bucăți de semn. Nu, 4 și pune-l. Parcă avem eu. Am un stack, 2 stack-uri în chest. Băi, uite-ți la mine ce. Ia doar 2 bucățele. Am eu 3 stack, am 3. Ai acum, vină la mine. Am doar 3. Și mai ia tu o bucată. Stai că trebuie. Bă, geamurile nu le-ați făcut bine. Bă, păi vedeți ce fel se vede. Cristi le-a făcut. Nu eu. Păi vedeți ce fel se vede. Am văzut de cău. Lăsați-le așa de acum, nu eu nu mai chinui. Dar nu vezi că mai ai nevoie, cred că. Încă unul mai am nevoie. Sau... Încă un glas. Am mai adus torțe. Am adus torțe. Unde Hai ești? sus în mine, vii cău și cău. Unde ești? Eu? Da. Mai adus Vine lemn? Nu, ți-am adus. Am eu lemn. Avem eu lemn. Mă, de n-am prelucrat. Mi-a adus o bucată de lemn. Dar nu avea Cristi. Nu. Mi le-a dat el. Nu mai cântam. Dădeți-vă. Du-te, Cristi, și adu-mi tu. Nu. Hai, Cristi. Am chemat. Cripă. Bine. Aici cădem într-o mină. Hai să vedem. E mină, nu. La intrare facem Mine mină. Vizi la cu mine, da? Am făcut bine. Vizi la cu mine, da, hai jos acolo. Bă, dacă mai știți să coborâm, Explorez. luați tot, v-ați luat cabel. Iron. Mi-l dai. Dar ne dai și nouă. Da, vă dau. Eu am o idee foarte bună. Eu vă dau și vouă. Luați-l pe tot și mi-l dați mie și îl împărțim. Nu. Facem, nu.
Fiecare Îl împărțim. fiecare și îl punem la un loc. 6 bucăți de iron într-un loc. Și ce? Am găsit mai Fucking mult. shit. Am găsit mai mult. Încă iron, mai mult. Bă, să adunăm toți ironul la un loc și... Stați mă că vin și eu acolo. Vin și eu acolo. Vin și eu. Da, ți-am adus. Stai. Să duc Gata, eu mă duc să explor. Mie nu mi-ați adus. Am găsit lava, Da, bă. Și mulcăul. S-ar putea să fie diamant. S-ar putea. Nu am s-a primit. Aduceți-mi și mie torțe. Da, bă. Eu mă iau după torțe. Eu am de-abia 9 bucăți. Bă, eu sunt pe acolo. Ai abia 9 torțe. Uite, pe Vlad. Și ce dacă ești tu pe acolo? Lasă, facem sandwich. A, uite aia. Unde? Lasă-l. Ia-ți-l. Noi de-abia am apărut. Da. Eu de peste tot lavă. Ca o grămadă, da? Știu, că am acolo. Iulia! Știu. Dar mi-am pus mie că și eu v-am dat o grămadă de căuli. Nu. Dar ne dai și nouă din aia. Da. Ai împărțit tot. Îl împărțim, am zis. Dacă veniți după mine, am găsit de căul. Și eu am găsit ciuperci. Mai sunt. Eu am fost în o grămadă de locuri și am găsit numai căul. Bă, dar Vlad, tu unde ești? Eu stau cu și cău. A, uite aici te văd. Am găsit S-ar aici. putea să mai trebuie. Ia, te și eu. Hai să văd dacă am Băi, item. mai trebuie, am 37 de cău. Bă, nașpa pe aici, stai Vlad ușor. Am găsit un loc șmecher. Băi, pune Mă, tot voi mă ceva. vedeți unde sunt? Ceva cu apă? Da. Eu pe acolo am luat-o. Și am găsit iron. Hai, Vlad, că ne-am blocat unul nou. Astu, papa. Bă, mă vedeți unde sunt? Stai. Eu vă văd. Mă vedeți? Vezi că am făcut acolo cu dirt. Suiți-vă. De aici. Și iar a căzut într-o mână. Ce aveai la tine? Ce aveai de valoare? Cât? Ai, bă, 7. Avea 7 iron. Eu am 4. Am mai găsit iron. Nu luați că căul luăm altă dată. Și am găsit o grămadă. Mă duc după iron, ia. Da. Uite-te, lasă-mi-l, bă, mic, eu am venit aici primul. Păi și ne să venim. Ia, haideți că mai știu eu un loc. Uite, Mai știu eu. Uite aici sus. Uite, ăsta e a meu. Vlad, iron aici. La ieșire. La ieșire. Cine mai are un pickaxe să-mi dea și... Eu nu mai am avut 3. Bă, dă-mi-l, lasă-mi-l. Dacă mi... Și eu câte crezi că am? Că stai, nu bă, dacă... Da, dai... What the fuck, dacă l-aruncăm... Stai, vină după mine, Vlad. Bă, dar nu cum mai suim? Bă, dar voi unde sunteți? Uite. Băi, voi sunteți jos? Gata, uitați. Am găsit lavă. Voi unde sunteți? S-ar putea. Ba da. Ba da, unde e lavă? Bă, dar voi cum ați coborât jos? Ușor și eu. Dar pe blocuri trebuie să te uiți, să nu te arunci așa. Adu o grămadă de pickaxe-uri, adu de iron. Iar dă-l Vlad din gură. Adu multe pickaxe. Bă, adu pickaxe-uri. Nu, că tu până o să mai mori acum. Hai, adu. Mai să mor încă o dată și gata. Gata. Ia. Iar ai văzut? Am găsit iar... Și nu, mă prins cocalare. Câte bucăți ai de iron, Vlad? Iar, băi, mi-a sunat 16 de iar. 20.